Pe Sfântul Duh, amin. Slăvit să fie Domnul! Hristos a înviat! Iată, cu ajutorul Domnului, ne aflăm la o mare sărbătoare a învierii Domnului. Și mă gândesc de fiecare dată când mă apropii de această sărbătoare, este că însuși acel miel de Paște pe care l-au jertfit evreii și au stopit sângele ușorii casei fiecăruia, când vreau să iasă din Egipt, prefigura practic jertfa Mântuitorului. Cu ajutorul Domnului, aș dori să citim mai întâi din prorocul Isaia, capitolul 53, începând cu versetul 3. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el. Și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, el suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra lui și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar el era stăpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre, pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Când a fost chinuit și a sufrit, n-a deschis gura deloc, ca un miel pe care îl duci la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tung. N-a deschis gura. El a fost luat din apăsare și judecată. Dar cine din cei de pe vremea lui a crezut că el fusese șters de pe pământul celor vii și lovit de moarte pentru păcatele poporului meu? Groapa lui a fost pusă între cei răi și mormântul lui la un loc cu cel bogat, măcar că nu săvârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura lui. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință. Dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Prin cunoștința lui, robul meu cel neprihănit va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu și va lua asupra lui povara nelegiuirilor lor. De aceea îi voi da partea lui la un loc cu cei mari și va împărți prada cu cei puternici. Pentru că s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege, pentru că a purtat păcatele multora și s-a rugat pentru cei vinovați. Și din Epistola către Evrei, capitolul 9, doar câteva versete. Dar Hristos a venit ca mare preot al bunurilor viitoare, a trecut prin cortul acela mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcut de mâini, adică nu este din zidirea aceasta, și a intrat odată pentru totdeauna în locul preasfânt, nu cu sânge de sac și de viței, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropite peste cei întânați îi sfințește și le aduce curățirea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși jertfă fără pată lui Dumnezeu. Vă va curăți cugetul vostru cu faptele moarte, ca să slujiți Dumnezeului celui viu. Și tocmai de aceea este El mijlocitorul unui legământ nou, pentru ca prin moartea Lui, pentru răscumpărarea din abaterile făptuite sub legământul dintâi, cei ce au fost chemați să capete veșnica moștenire care le-a fost făgăduită. Căci Hristos n-a intrat într-un locaș de închinare făcut de mână omenească, după chipul adevăratului locaș de închinare, ci a intrat chiar în cer, ca să se împățișeze acum pentru noi înaintea lui Dumnezeu.
și nu ca să se aducă de mai multe ori jertfă pe sine însuși, ca marele preot, care intră în fiecare an în locul preasfânt, cu un sânge care nu este al lui, fiindcă atunci ar fi trebuit să pătimească de mai multe ori de la întemeierea lumii. Pe când acum, la sfârșitul veacurilor, s-a arătat o singură dată ca să șteargă păcatul prin jertfa sa. Și după cum oamenilor este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata, tot așa, Hristos, după ce s-a dus jertfă o singură dată, ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ca să aducă mântuirea celor ce l-așteaptă. Această prorocie de la Isaia s-a împlinit într-o singură zi, tocmai Vinerea Mare, înainte de Paștele Evreiesc. Și El a suferit într-un chip inimaginabil pentru păcatele de la Adam, la primul om, apoi pentru cei care au fost contemporani cu El și până la sfârșitul veacurilor, până la ultimul om care o să mai fie pe pământ. Ce cutremurător! Oare ce greutate poate să fie o asemenea lucru? Să moară un om pentru păcatele de la întemeierea lumii și până la sfârșit. E cutremurător. Și Isaia spune în așa fel cu 700 de ani înainte. Cu atâta precizie de cea sodnic. Și totul s-a întâmplat doar într-o singură zi. Interesant sunt ultimele 3 versete din acest capitol 53, care reflectă jertfa Mântuitorului. Căci în ultimele 3 versete se arată că prin sângele Său se curăță păcatele fiecare dintre noi. Hristos, după cum spunea și Sfântul Apostol Pavel, a fost și frate pe o extraordinară meditație. Hristos a murit pentru păcatele noastre. A murit pentru păcatul meu, pentru păcatul fiecare dintre noi. E cutremurător lucru. Ce jertfă s-a dat și una inimaginabilă. De fiecare dată când citesc pasajul acesta, și inclusiv pasajul răstignirii, mă gândesc la filmul regizat de Mel Gibson, Poiatele lui Hristos. Ce cutremurător le arată. Cu atâta violență, de parcă ar fi fost ca în realitate. Te cutremur. Iar Sfântul Scriitor la Evrei spune într-un chip tare, relatează, explică practic această taină. Hristos s-a jertfit o singură dată. În acel moment istoric, tocmai în zilele lui Ponțiu Pilat, ca și fiecare dintre noi să beneficiem de acest mare har. Căci nu prin faptele noastre am ajuns aici, ci prin harul lui Dumnezeu. Am ajuns la un anumit cotar al vieții noastre, prin care am predat viața în mâna Domnului și sângele Lui ne-a curățit de păcatele respective. Și în moment ce ne rugăm Lui, ne curăță în continuare. Acest sânge al lui Hristos reprezintă o fecete pentru fiecare dintre noi ca și creștini. După cum un document are o ștampilă care dă valoare, așa și sângele Mântuitorului care s-a dat pe crucea de pe Golgota este un sigiliu pentru fiecare dintre noi. Aș dori să închei cu un articol scris de Părintele Iosif, care și-a arătat totdeauna spre Golgota, spre Iisus cel răstignit. Chiar și când a apărut multe minuni și false minuni, El totdeauna a arătat spre minunea minunilor, spre Golgota. Căci acolo se petrece cea mai mare minune. Se schimbă viața fiecărui om.
Acest articol se intitulează Un sigiliu uriaș, Golgota, publicat în Lumina Satelor numărul 16 din anul 1927, pe prima pagină, ca un editorial. Și spune așa: din vremi bătrâne, de când de lumea, așa s-a pomenit. Orice document trebuie să aibă sigiliu, să aibă pecete de ceară roșie, altcum n-are nicio putere. Creștinismul încă este un fel de document. Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos a făcut un fel de împăciuire între noi și Dumnezeu, iar această împăcare a sigilat-o cu Golgota, cu scump sângele Său. Fără acest sigiliu, împăcarea noastră cu Dumnezeu n-are nicio valoare. Golgota e un sigiliu uriaș, care întărește legătura noastră cu cerul, cu Dumnezeu și care ne dă putere să ținem această legătură. Mântuitorul n-a fost numai învățător. El nu ne-a lăsat numai învățători minunate, ci El a fost și ispășitor. El ne-a lăsat și putere ca să putem trăi învățăturile Lui, iar această putere este Golgota, este jertfa Lui cea sfântă. Golgota este un izvor din care, până la sfârșitul veacurilor, vor curge neîncetat valuri de iertare, de iubire, de putere, de dar, de răbdare și de tot ce ne trebuie ca să putem trăi Evanghelia celui răstignit pe cruce. Însă, creștinii de azi trăiesc o viață biruită de toate patimile și răutățile, înseamnă că lipsește din traiul lor Golgota, jertfa crucii și darurile crucii. Și prin rana Lui, noi toți ne-am vindecat, spune prorocia de Isaia, prorocul. Însă lumea de azi e plină mai mult ca oricând de oameni bolnavi cu sufletul, înseamnă că viața creștinilor de azi nu e sigilată cu sigiliul și cu puterea Golgotei. Pedeapsa suferită de El a fost nouă aducătoare de pace, zice prorocia de la Isaia. Însă noi nu avem această pace nici în sufletul nostru, nici în traiul nostru. Nu-i pace, nu-i dragoste între oameni și popoare, înseamnă că din creștinismul nostru lipsește sigilul Golgotei. Creștinismul de azi n-are putere pentru că lipsește din el Golgota. Trăim un creștinism fără Hristos și fără Golgota. Creștinismul de azi e un document fără sigiliu, fără sigiliul Golgotei. De aceea și-a pierdut puterea și valoarea. Dragă cititorule, viața ta n-are nicio putere și niciun preț fără sigiliul Golgotei. Sigiliază cu scump sângele Lui toate planurile tale, toate hotărârile tale, toate faptele tale, toate gândurile tale și atunci vei trăi o viață de biruitor. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Să vezi fie Domnul și Hristos a înviat.